Uite cum îți distrugi părul zilnic, fără măcar să-ți dai seama. Îți speli părul prea des, zilnic sau chiar de 2 ori pe zi, scalpului nu-i place asta. Îi distrugi bariera de protecție și îl obligi să producă sebum în exces. Folosești șampoane agresive, parfum, SLS, parabeni, alcool. Toate irită scalpul și pot declanșa inflamații care duc la căderea părului. Piepteni părul ud de sus în jos. Când e ud, firul de păr e cel mai fragil. Dacă îl tragi cu forță, se rupe, iar rădăcina suferă și ea. Ce poți face? Înlocuiește rutina clasică cu produse fără parfum, fără SLS, cu ingrediente active care regenerează. Gama Sensitive de la Temu Skin a fost creată exact pentru scalpul sensibil, afectat de stres, dezechilibru hormonal sau agresiuni chimice. Folosită constant, ajută la reducerea căderii părului și susține regenerarea, chiar și în formele cele mai avansate de alopecie. Părul tău are nevoie de mai mult decât promisiuni. Încearcă Temu Skin Sensitive și simte diferența!